la doctor, mor fără bani. Dacă nu duci nimic, crăb la 30 de ani. Dacă ai o problemă, vinzi de pe tine. Să bagi în buzunare ce acceptă fără rușine. Eu vă urez să aveți sănătate, că dacă ăștia nu văd plicul, nu se poate. Aici este vorba de mentalitate, rămasă după vremea lui împușcatul nepoate. Nu mai da șpagă, se poate și altfel. Nu mai da șpagă, nu mai da șpagă, nu îl mai lăsa pe tine să tragă. Nu mai da șpagă, nu mai da șpagă, se poate și altfel. Nu mai da șpagă, nu mai da șpagă, nu îl mai lăsa pe tine să tragă. Nu mai da șpagă, să-ți nască nevasta copilul, dai șpagă. Să-ți faci un pașaport să ieși din țară, dai șpagă. Să te angajezi să faci un ban, dai șpagă. Să rezolvi orice prostie la ghișeu, dai șpagă. Să promovezi anul la liceu, dai șpagă. Să iei o notă mai bună la școală, dai șpagă. Să nu îți ia poliția carnetul, dai șpagă. Să vorbească popa la nuntă, dai șpagă. Să îți iei carnet de conducere, dai șpagă. Să faci orice lucru normal, dai șpagă. Am și eu o întrebare pentru tine: de unde ai, frate, atâta bănet pe tine? Nu mai da șpagă, se poate și altfel. Nu mai da șpagă, nu mai da șpagă, nu îl mai lăsa pe tine să tragă. Nu mai da șpagă, nu mai da șpagă, se poate și altfel. Nu mai da șpagă, nu mai da șpagă, nu îl mai lăsa pe tine să tragă. Nu mai da șpagă. Topul celor mai corupți se știe: politica, poliția, medicina, justiția, etc, etc. Tot nu te-ai săturat, nu e treaba ta să le dai de mâncat. Mai bine fă așa, ia-i și dă-i în gât. Să știi că dacă faci asta nu e un lucru urât. Dacă trag pe tine, pentru că asta îți îngreunează viața. Ce-ai, ești masochist? Vrei să mori stresat? Ia-i dacă ceri și asfalt. Păi până când, bă, spune până când? Nu mai sta pe gânduri, ia-i la rând. Nu mai da șpagă, se poate și altfel. Nu mai da șpagă, nu mai da șpagă, nu îl mai lăsa pe tine să tragă. Nu mai da șpagă, nu mai da șpagă, se poate și altfel. Nu mai da șpagă, nu mai da șpagă, nu îl mai lăsa pe tine să tragă. Nu mai da șpagă. Discuție între un doctor și tatăl unui copil. Îmi pare rău să vă spun, copilul dumneavoastră suferă de o afecțiune foarte gravă și trebuie să-i facem un transplant de inimă, dar din păcate nu avem o inimă disponibilă în acest moment. Domnule doctor, faceți ceva, dar oricât pentru copilul meu, vă rog frumos. Stați puțin să mai mă uit prin baza de date, să... Aveți 20.000 de euro? Da, sigur, pentru mine, că inima e 250.000. Ia uite, am găsit o inimă. Deci rupe-le gura înainte să se întâmple așa ceva. Nu mai da șpagă, se poate și altfel. Nu mai da șpagă, nu mai da șpagă, nu îl mai lăsa pe tine să tragă. Nu mai da șpagă, nu mai da șpagă, se poate și altfel. Nu mai da șpagă, nu mai da șpagă, nu îl mai lăsa pe tine să tragă. Nu mai da șpagă.